Salut, sunt Robert, fondatorul RXG Company Universal și Bubble Waffles by RXG, iar astăzi voi face extragerea celor 3 câștigători ai giveaway-ului nostru de pe Instagram. Cele 3 criterii pentru a fi înscriși la giveaway au fost să dați follow paginii Bubble Waffles by RXG, să dați follow contului RXG Company Universal și să dați tag unui prieten în comentarii. Cei care au îndeplinit toate aceste 3 condiții sunt în număr de 115 și alături avem o listă cu ei, de unde vom alege 3 câștigători cu ajutorul site-ului random.org. Urăm mult succes tuturor și vă așteptăm și pe viitor la toate concursurile de acest gen pe care le vom organiza în cadrul Bubble Waffles by RXG. Pe ecranul laptopului avem lista cu cei 115 care au îndeplinit toate condițiile. Uitați! Iar cu ajutorul site-ului random.org vom genera 3 numere de la 1 la 115. Sunteți pregătiți? Primul câștigător este numărul 42. Să vedem cine este numărul 42. Young Julian 1. Îl așteptăm. Al doilea câștigător al giveaway-ului Bubble Waffles by RXG este numărul 30. Numărul 30 este Funieru Flavian. Iar ultimul câștigător din cadrul giveaway-ului este numărul 80, care se numește Tiana Tănase. Mulțumim mult tuturor participanților și îi așteptăm să se înscrie și pe viitor la toate concursurile pe care le vom organiza. O zi bună vă dorim și cât mai multe Bubble Waffle mâncate. Dacă fata spune că nu ești un dulce, ia un Bubble Waffle. Dacă prin vrăjeală ai văzut că nu merge, ia un Bubble Waffle. Dacă fata spune că nu ești un dulce, ia un Bubble Waffle. Dacă prin vrăjeală ai văzut că nu merge, ia un Bubble Waffle. Te simți gol pe dinăuntru, mă refer la somă cel fo. Vizită la domnul Robert Irinel, un preț bun și corect. Poți deveni dependent de Bubble Waffle până faci diabet. Deschis toată săptămâna pentru toată lumea, de lunea până lunea pentru ceva ca lumea. Vină și tu pentru un gust de neuitat la Bubble Waffle, unde ghiță vă așteaptă cu drag, să vă așteaptă cu drag, să vă așteaptă.